Un pitic Piticu între gorile! Piticul între godzile. Intră prima gorilă, cea denumită și ca fiind spărgătorul de buci. Greg Cali! Mai văd o dată și... Următoarea gorilă, cu numărul 16, The Big Show. S-au stricat artificiile. Și cu numărul 5, dar nu cel din urmă, maimuța Marherii, venită din coasta de est. Dar uitați-vă ce abdomen sexial. Ia uite, zici că suntem la munte? Ne dăm pe patinoar. E prins la mijloc. Incredibil, guguieni. Să încerc și eu ceva. Am încurcat manevrele, bă. Nu mai pot. Să vedem ce reușesc și eu. Pe Big Show, frate, deci n-am pretenții. Și pe Greg Cali. Nici nu pot să-l apuc. Poate de ceva să-l apuc, dar... Wow, ce reușesc! Wow! Dar îmi face și el. Ce big buci mi-a dat. Da, iată că ți-i buci. Poc, mamă, uite ce-i face, frate! Cali, poc! Da, iată că în acest meci. Deci nu pot să fug de el, că eu dacă fac 5 pași, el face 1 și gata. Mamă! Gata, mi-a luat deja mâncarea pe 3 zile. Nu mă filmați, că eu nu dau fotogeni. Ia uite cu sare în cap acum, ce-mi place faza asta. Bă, să intri așa în ring. Deci deja nu mai știu cine are. Incredibil. Să vedem Piticul faza. între gorile. Mă gândesc piticul. Wow! Ce-am reușit, frate! Deci, asta nici Superman nu o făcea. Am sărit și în cap, frate. Puteți da reluarea, vă rog. Eu o dai tu acolo. Îl pinuiește pe ăla, bă. Gata, am pierdut eu meciul. Asta e gata. Piticul printre scaune pierde meciul, da, asta e. Scaunul mai înalt.